Salutare și bine v-am găsit la al doilea meu episod de pe acest canal. Astăzi am să vă arăt un minigame, se numește Tycoon Tubers. Este un minigame în care tu te pui în pelea personajului YouTuber, în care trebuie să faci videouri, să le urci pe net, să faci bani și subscriber. După cum vedeți, eu l-am jucat puțin ca să văd cum este și m-am decis să vi-l arăt și vouă. Deci ce mă deranjează pe mine la acest joc este că trebuie să spawnezi care unul. Da, haideți să facem primul video. Bine, nu primul în acest video. În acest videoclip. Da, o să începem cu gaming. Oh my god, cum se aude. Mă auziți dacă vorbesc așa la microfon? Mă auziți, da? Bine. Trebuie să spawnez ca nebunul, frate. Oh my god, cum se aude. Nu o să mai fac gaming pentru că se aude prea urât. $72, binișor, 80 de subscriber. Da, deci poți să upgradezi camera, cumperi lucruri, poți să iei case noi și să upgradezi calculatorul, bineînțeles. Haideți să-l facem și noi sau nu mai îl facem. Haideți să ne upgradăm ăsta ca să avem subscriberi. Și ce să ne mai upgradăm noi? Ăsta și ăsta, da. Și trebuie să spawnăm până se termină timpul de jos. Sper că mă aud, nu? Da. Da, deci deja avem 170 de subscriberi, adică de abonați. Vizurile crește în continuu, dar mă enervează că trebuie să spawnez aici, să fac bani până se încarcă așa. 66 de bănuți, 68, 70 de dolari. Da, a venit și timpul să facem încă un canal de vlogging. Fac tot așa o să aude, nu pot să cred. Spawnăm. Da. Jocul îl găsiți pe magazin Play gratuit. Este un joc foarte bun, vi-l recomand dacă aveți Android. Da. Deci am făcut 33 de view-uri, 126 de abonați și 81 de dolari. Da. Trebuie să spawnăm. Haideți să ne upgradăm și noi ceva. Eu zic să... dar n-avem bani. Ba da. Ba nu. Foarte greu jocul. Până facem bani noi să ne upgradăm, durează foarte mult timp. Deja avem 296 de abonați și 201 de bănuți. Oh my god. Cum vine banii? Deci așa crește banii, nu știam până acum cum crește banii, dar acum știu. Da, 300. Haideți să ne upgradăm și noi calculatorul ca să randeze mai repede. Haideți să facem și avem un nou canal de ăsta să facem movie videos. Spawnăm ca nebunii. Da. Mai repede. Dacă poate vă întrebați de ce el se uită la un ecran negru care scrie Movin Times, dar el se uită, de exemplu, la filme de groază, de exemplu, reacționează la ceva. Nu știu, view-uri 450, 180 de abonați, binișor, destul de decent, money 70, da? Cam atât cu episodul de azi. Dacă vreți să vă abonați, oh my god, reclame, nu vreau reclame, nu pot să cred că îmi dă reclame mie. Sper să nu dea crash jocul. Mă auziți? Știu că se aude mai tare ca mine. Stați să-l dau mai încet. Sper să nu dea crash jocul. Dar cam atât cu episodul de azi. Dacă vreți să fac tot jocul, să-l termin,
să fac toată varianta lui. Apăsați butonul de like, vă rog frumos să mă susțineți, să vă abonați. Așa, am să fac foarte multe minigame-uri, eu postez în fiecare zi chiar câte 2-3 clipuri, că n-am ce să fac. Deci, haideți cu butonul de like. Eu am fost Florin, la revedere!